Așteaptă. Bună! Astăzi o să ne jucăm Dandy's World împreună cu prietenul meu Silibot. Și o să încercăm să ajungem până la flori 20, pentru că, după cum știți, dacă vă jucați Dandy's World în noul update de Paște, există un calendar, iar acolo poți să faci mai multe task-uri pe anumite caractere de Paște. Flight, Eggson, Cocoa și Bassy. Noi, sau cel puțin eu, încerc să fac pe Bassy ca să fac golden skin pe ea. Că este, cred că cel mai flurs, nu știu cum să vă desc, flurs, ați înțeles ideea. E foarte greu să faci pe Bassy golden skin. Iar astăzi vreau să încercăm cu Silly. Pot să ajungem până la flori 20 ca să putem face. Am început video și deja mergem în unele uitați. Na. Ia-l, că el nu va veni. Știu ce zic, el nu va veni, ia-l. Oh, fiul, ai luat Jawbreaker-ul. Că el nu venea cu noi. Nu, să nu îndrăznim să punem time's up. O să murim cu toții. Doamne! Măcar e florul lui Astro. Uneori este. Ăla cu cerc. Hehehe. Am furat o mașinărie din fața lui Bessie. Nu tu. Oh, da. Și Yupi, și el mi-a dat boost. Asta să fie chiar bine. Oh, da, oh, da, oh, da, oh, da, oh. Păi da, nimeni n-a murit. Că suntem, cred că toți 6 din 7. 6 din 7 sau 7 din 8? Chiar nu știu. Și Bassy a primit hit. Deci de-abia... Doamne, ce nubi să ăștia. 1, 2, 3, 4, 5, 6 din 8. Deci am mai murit unul. Iar nu mă las lăsat hit. Oh my god, știam eu că trebuia să folosesc acel cablu. Doamne, adică am dropat bombonul pentru o cauză nobilă. Un cablu e mai bun decât bombon. Da, și cealaltă Bessie. Oh, nu. Uite-te, Silibot, uite-te ce avem deasupra noastră. Eu i-am uitat și numele, cum o chema? Shenley? Cum o chema? Că eu am uitat-o.
Da, chiar! Shane! Dar cine a cerut-o pe Shane? Nu o vrem pe Shane! O vrem pe Bessie! Pentru Golden Skin. Da, asta e goalul nostru, al doilea. Da, și al treilea nostru goal este să nu moară niciunul dintre noi într-un blackout. Era să faci o inimă, că ai două și ai, cred că și un bandaj. Da, e un bandaj. El a zis că nu este bun ca distractor. Noi nu, el este bun, dar nu, el nu e bun. El nu e bun deloc. Dacă vrei, vii să te protejezi. Da. N-a primit el hit, a primit șala de la șala. Da, Shane a primit de la Shane. Da, temu Shane, temu Shane. Temu Shane. Noi avem temu Shane. Da, chiar, că e de pe Temu Twisted-ul. Floor 13 De ce trebuia să mă gândesc eu să nu fie blackout? Iar este și Gigilică. Pebble cu Gigilică. Da, l-am văzut și eu pe Pebble. Oh, Cocoa chinuită. Da, iar Cocoa este chinuită pentru că e urmărită. Iar nu o să fac deloc mașinării cu cerc, pentru că voi fi vulnerabil cu Gigilică. Și cu Peblică. Da, mersi. Oh, nu. Scuze. Cred că e foarte chinuită Cocoa, că l-am lăsat pe Pebble și pe Cosmo cu ea. Dacă el ia mereu primul item care l-ai la vedere. Adică dacă să zicem cum este în inventarul meu. Am un pop, un bandaj și un medkit. El nu o să-mi ia medkit-ul, chiar dacă este mai rar decât bandajul sau popul, pentru că popul este comun, iar bandajul este rar, iar medkit-ul very rar. El o să ia ce este prima oară. El o să-mi ia popul, chiar dacă e common. O să-mi ia pentru că e cel mai accesibil lucru. Totuși, Box of Chocolate nu e chiar atât de mare scofală. Da, chiar uneori e chiar un lifesaver.
pe Evelyn. Hai să vedem bandaj, Dandy. Ieșirea ca oricând. Da, cred că Pebble de pe Shane a călcat pe Pebble. Da, și hai să ne uităm în singura ureche prin care aude Shelly. Iar eu n-am zis nimic. Oh, harta lui Sprout. Happy, happy, happy. Ce este branșa, nu happy, happy, happy. Brasha, Brasha, why did you brush? Why did you brush your teeth? Why Brusha Shishu? You have brushed the dead? Mai suntem doar 4 în rundă. Și cei care au 4 stealth, deci acum Bații poate să distragă. Au! Cosmo! Ai vreun bandaj? Poți să-mi dai, te rog? Da. Bună. Un trade foarte fair. Trade fair. Nu vrei... Nu-i problemă. Va fi un... Adică e mai mult un schimb pentru mine. Acum am dat... Pentru nu e invers. Da, invers. Da. Adică ce s-a întâmplat? Ei, poate am avut și eu puțin lag în câteva floruri. Adică mi s-a mai întâmplat doar o dată să mai am așa lag, dar mi-a revenit la normal. Și oricum, eu aveam un medkit la mine, dar nu vreau să mi-l folosesc pentru că poate că Coa avea nevoie. Ai greșit. Oricum, ne-am văzut când ai greșit. O dată sau de două. Da, Oleg. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Trei base băsoase.
O să te iau un coșuleț. Coșulețul este în coșuleț. Al coșulețului. Pari... A, nu-i Basi. O, dai Gub. E Gub. Guber. Da, este fix cum vreau eu să-mi pun numele la canalul meu. Guber. Dar după aia m-am gândit stickere mai bun, deci, da. Și vezi că Gub este cam jos. Eu nu l-am adus, el a venit la mine, iar după aia l-am pierdut, dar după aia a venit la tine, iar după aia era să fiu văzut de el. Doamne, ce greu este cu Guber. Și mi-am consumat și toată stamina. Vezi că am văzut ultima mașinărie, este la locul ăla. Dacă mă lăsai să termin, îți spun și bravo acolo. În cealaltă parte, dar nu-i problemă, te duci tot așa, nu, Doamne, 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 Maica Domnului, miluiește prostul. În sfârșit ai văzut și tu mașinăria. Da, oricum, văd că se oprește de pus sincorul. Să știi să nu mai greșești pentru că Guber va veni. Pentru că doar a fost văzută Basi, de asta Gub n-a venit. Dar era să te vadă, pentru că el a greșit. Huggy will kill you with a smoothie hug. Miau, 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 miau. Andrei, mai ai bandaj pentru Basi? Da, întreb. Tu ai scris pe chat ceva? Sau a scris altcineva? O, e Gigi Mocanu? Nu mai extrage, Andrei, nu mai extrage, Sprout fix aici. Și dacă greșeam, era morți. Mai, nu extrage, că dacă vei greși, imediat va veni aici și te va omorâ. Strauțul Becali. Da, eu mai bine aș... Gata. Da, a plecat și în box. Fugi, fugi, fugi că am greșit, fugi că am greșit, fugi că am greșit. Păi mai make-up îmi ocupa un slot degeaba, iar acum a venit, Fladă și te-a omorit.
E greu cu un skill check pe calculator. Shut your mouth. Doamne! Trebuie să mă obișnuiesc cu skill check-ul ăsta micuț cât o furnicuță. Trebuie să săvârșitul. Te-am văzut și brașa. Acum e un închisoare pentru amândoi. Ah, mi-a pus un tentacul la generator. Doamne, dar aici e o închisoare. Deci dacă stai puțin aici, vei muri. Și cred că moartea mea va veni, pentru că acum eu nu mai am niciun bandă sau medkit. Mi-am folosit medkit-ul. Deci, cred că va fi ultima. Știu, dar mi-a ocupat un slot prețios. Hello, Box 10. How are you? I'm not good. Ai văzut? Sau bine că eu am mai făcut un generator. Eu? Ce cuvânt? Asta? Șase, șase? 666. Guess 666. O, da. Guess. Six, eight? Da, îmi place. Nu-mi place de 6-8. Temu Veronica. Bine, nu o să întreb. Vezi că mai este un generator aici. Ah, nu, a plecat. E peaceful. Today is a peaceful day. Today isn't any peaceful day. Da, iar eu urăsc că nu mi-am pus mai make-up, dar asta nu e o problemă. Că altfel mi-aș pierde
ăsta, fondant, glazed fondant bag. Oh, nu! Doamne! Vii, lasă-mă, că altfel o arunc pe Shelly de pe o stâncă. Și una preistorică. Iubi! Nu cred că mulți se mai joacă as Forsaken. Da. Din păcate am apus acele vremuri. Deci încă... Acum mi-ai dat... Acum sunt pe o inimă. Dacă ai bandaj, te rog să-mi dai. Dacă Dendy o să ne dea un bandaj sau un medkit, o să sar la Peble și o să-l căpăcesc, ca fi și Limbo. Ia, nu eu. Doamne, va fi foarte greu să supraviețuiesc dacă tot vei greși așa. Și voi fi și pe o inimă. Oh, nu, Vivine. Vivi. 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 Vivine. Acum. Dacă faci o mașinărie, înseamnă că sunt pe ultima. Facem mașinăria? Doamne, acum vine toată armata aici. Când greșesc o mașinărie, trebuie să vină toată armata. Nu trebuie să vină doar unul ca să zică, ai greșit, bine, nu-mi pasă. Că n-are de ce să-mi pese. Bine, am înțeles, te vor găsi, că nimeni nu-i ca tine, am înțeles, că mă doare capul. Te pun pe mut ca să nu mai audă ce care se uită. Nu te-am dat pe mut. Nu-s chiar atât de diabolic.
Te rog, Dandy, te omor. Dacă nu-mi dai un bandaj, îl omor pe Peble. Dandy, o să-ți omor urechile de iepuraș dacă nu faci asta și la florul viitor. Și pui un bandaj pe jos. Happy. Ha, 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 ha. Oh, da. Yeah. Thank you, Dandy. Da, dar măcar acum avem amândoi, adică eu am doar 2 vieți, tu ai un bandaj și 2 vieți. Da, mai bine îți pui bandajul pe ultimul slot. Da, e Gigilică. Eu am pus alte chestii pe 1 și 2. Dar voi folosi cât mai multe chestii în afară de boc? Nu. Doamne, m-ai speriat, urâtule. Pleacă de aici, adică urât-o că-i fată. Pleacă de aici, să te voi, nu o să mai dau, nu o să mai găsești în buzunar la mine chestii ca să le furi. Armură de netherite. Na, bro. Atât de pregătit încât va muri la florul. Da. Ce am vrut să zic. Bine. Da, eu n-am vrut să zic nimic, eu vreau doar să-ți comunic. Și să știți că uneori ăsta, Silebot, se mai joacă Minecraft. Dacă aveți cont de Minecraft, doar dați iad. Că să sperăm că unul dintre videourile lui o să scrie numele lui pe Minecraft să-i puteți da, dacă voi puteți. Că uneori nu mai are cu cine să se joace și să se joace ori cu abonații, ori cu cei care se uită la video și le place Minecraft. Eu să fac numărul 1 la Minecraft. Da, și îl vei pune și pe shorturi. Nu știi. Păi eu știu, dar n-am pus să zic în video. Da. Eu sunt cel mai sigur. Eu sunt 100% sigur, pentru că am mai încercat eu să fac odată o postare, dar mi-a reușit pe normal, pe video și v-am să fac un short, dar n-am putut la videoclipul cu Dors.
Uite, avem noi o glumă în familie, că așa îi zicem noi, mexicanul, pentru că, da, e o glumă de familie, deci nu vă bageți capul cu asta, nu e mexican, nu e englez, e român, e ca noi, nu e nicio problemă. Posibil. Dar ne pare rău pentru chestia asta, doar Silly Bot a fost mai silly. Prea silly. Vezi că vine... A, nu, l-am luat de pe lui, că venea lui. Easy. Easy shampoo. Easy shampoo. Șamponul care te îngrijește. Silly Bot, aproape ajungem la flor 20, îți dai seama? De 10 ori. Eu am făcut deja 3 din 4 ori, adică... Eu o să reușesc să fac acel quest, sunt sigur, dacă vrei poți. Am văzut boc, am văzut boc, am văzut boc. Vin. Unde al doilea boc? Stai că trebuie să-mi refac puțin stamina. Oh, uite bocul! Și dacă David, că n-are contenutul, putem să-i zicem numele, dar e doar vorba despre unul din familia noastră. Dacă el va vedea acest video, ne pare rău. Ne pare rău. Da, trebuia să punem și glumă warning. Nu! N-ai voie. Doar mie și lui poți să-i spui. În afară de noi, n-ai voie. E bine că nu și pe mine. Da, nu s-a creat-o.
crezi că o să mă crede mereu pe mine? Vrei cumva să faci generatorul? Da, ăla era generatorul meu. Da, Andrei, Doamne. Ăla era generatorul meu. Tu. Păi da, frate, dacă nu pleci de la Silibot, o să-i rup aripile lui Flight și o să îl bag în gură. Păi da, e cam cel mai greu skill check. Dar cu el o să adaugi o mașinărie nouă, adică da, adăugat după asta de viteză, dar pare că nu-i destul. Ar fi prea insane una cu pătrat, sau măcar una în care trebuie să, dacă știți Forsaken sau Bye Bye Night, e acolo ori să tragi de un cablu în continuu ca să se facă mașinăria, deci sau să conectezi fire și dacă greșești să conectezi firul, o să primești tired, pentru că te-ai electrizat la mâini și vei primi puțin un slowness și va atrage de oriunde de pe mapă monștri. Asta ar fi foarte insane. Dar mai ales ar fi și ușor, că doar trebuie să apeși de multe ori. E Cucua, ai grijă, e Cucua. E Cucua, e deadly. E deadly. E și Astro. E deadly ori 2. E deadly ori 2. Dar mai întâi trebuie să fac să mă vadă. Basi! Pa, Basi. Eu n-am ochi. Păi eu o pot mirosi. Au, Astro, trebuie Astro, serios Astro. Bine, sunt la lift. Te rog, vină la lift și dăm bandaj.
Mai ai bandaj pentru amândoi sau e doar pentru tine? Stai, Silibot. Hai să dovedește prietenia. Doamne, încep să distrag. Am luat ambele mail-uri după mine, zici că încep să distrag. Iar nu vreau să distrag. Doamne, Dumnezeu. Adică, da, Doamne. E frică să nu mor în florul ăsta, că acum nu mai avem heal-uri. Da, Andrei, te rog, Sfântule Andrei, te rog. Tu, Sfânte Andrei, că amândoi ne place Sfântul Andrei. Că avem ceva în comun. Mie și lui Silibot ne place mult de Sfântul Andrei și e aproape ca un Dumnezeu pentru noi. El ne apără mult. Cocoa să ghis în safe zone. Cocoa vrea să sară afară din safe zone. Cocoa e puțin cam insane. Adică a primit un buff, da, e un buff, da. E normal, trebuia să adauge un buff. Dar nu chiar atât de insane. Da. Sare și peste săritură. Ești bine? Ia-mă pe mine, Astro. Avem Finn, Cocoa, Astro, Basi. Mai avem vreun monstru? Cine? Și Brașa, avem 5. Dacă mai primim un twist florurile viitoare, vom putea să facem Center of Attention, că, da, e greu să faci Center of Attention. Iar Astro, dacă mai ai auzit cu mașinăria, o să-mi iau it. Dar nu vreau să-mi iau it. Pentru că nu-i bună de it. Sorry, no. I'm too weak. Da, dacă nu o să mai am eu stamina. Asta e... Andrei, te rog, zi-mi care e varianta corectă, să distrag sau să nu distrag. El îmi zice să nu distrag, deci nu o să distrag. Ai dreptate, sunt mulți, dar eu cred că putem să o facem. Bine, acum fugi. O să vină Brașa. I don't know.
pot să fac, încerc să-l iau pe Astro ca să nu-mi da it la mașină. Acum am slowness. Gata, aici se va termina videoclipul pentru că totuși este puțin cam greu ca să ajungem până la Floor 22. Deci, astăzi am făcut un video în Dendizort împreună cu Silibot și am încercat să ajungem la Floor 20. Am reușit, sper să-l completăm după ce închidem video-ul. Pa! Sper să ne dați subscribe la ambii și spun și în voastre. Pa!